E un nou episod de pe acest canal. Ce facem azi? Ce facem azi? Păi da, ce facem? Trebuie să crăpăm un lemn aici. Aici să crăpăm lemnul ăsta în două. Și aici ce-am mai făcut noi, că a fost cam plictisitor de filmat. Aici am făcut cu niște salcâm crăpat în două. Și mă dau jos că îmi rup gâtul pe aici. Aici așa se vede prin afară, prin înăuntru. Am spus că vrem să o facem piață, să o terminăm așa cu copaci crăpați în două și după am găsit un loc unde e să fain o căsuță faină făcută cu bolțari, cu toate alea, numai că ne trebuie bani. Nu prea avem, noi, da? Bursa, mai vine bursa. Eu trebuie să iau 20 de milioane. Hai, care filmează că eu trebuie să dau la săcuri. Băi, dar ce lemn handicapat de crăpat. Unde-ți săcurea? Na, filmează, vezi, nu apeși. Ce lemn handicapat. Băi, dar nu e să iei eu. Hai, mergem la... Hai, la săcuri. Cosmin, când mergem noi acasă și așa să facem primul videoclip. Mâine mă duc la vii, dar poate mâine. Că trebuie să fie de vaca și nu prea stau la zi mult. Hai, la lemn. La lemn, dar unde beschi? Aici. Da. Beschi e făcută de mine, de Cosmin. Da, beschi, Pânză făcută de mine. pânză Vezi că de ai bază. prins-o aprins. Cum dralea să stânge. Pânză de bazic? De stânge. Haide-l. Brițul. Îmi consumă baceria. Nu vrei să iei și la mine. Hai, da. Dar de ce nu avem? De ce nu parte de la mea? Hai, cum m-am simțit în față. Nu m-am simțit în față. Trag eu la mine, eu trebuie să trag atât aici. Hai, uite acolo. Păi tragi când partea. Eu știu că mai nu e de aici. Dă-i săcuri. Ce să alege mereu? Păi ne alege de fapt faină nu. Dacă știți pe la mică, eu vin un copac în cap și nu mai vin, că e cam faultat. Nu s-a urtat sărac. O închicat nătărău de jos. Eu vin un copac Eu în v-am spus să iei. I-am spus. Dă-te cu care? Ferește că te stropirește. O să mai puțină de asta. Să eu cu poldisc acasă. Să-mi trebuie. Cum e ce mâine? Păi frate, mi-ar duce la marcat. Mai oprește și tu, că Dai nu vrea. giugiuc. Păi Nu vrea. pauză. Mai filmează și tu. Da, nu vezi, nu? O mi-ați cum am făcut? Numai că cu deschia asta ne-am ciurit deschis. Adă-i ca una cea moană într-o zi. Cosmin, Și eu, da. Cosmin, nu poți să dau zoom ca pe telefonul meu. Hai, du-te. Nu merge! Merge așa, cu mâna a ta. Dar așa de acasă nu merge. Nu, acum nu mergem să ne. E mai fain telefonul meu. Hai, Tade urșanii o vie de ghini. N-are camera abolită. Dar nici a mea n-avea. Că al telefoane mele astea, ziurile, sunt cam proaste la camere. Știu. aia nu mai face reclamă la telefoane. Da. Păi da, Huawei, Samsung, astea sunt cele mai bune. Trage. A, ce am eu. Da, oa, e... Cat.
Samsung-ul. Mai bun telefonul meu de cată. Da, dar o să știu eu care e mai bun. Da. Să știi. Telefonul meu știi cât zic aia, dar nu? Cât? Așa de pe mine. Nu știu. 128 are. I-am băgat card. Dacă nu băgai card? 64. Și pupugă miezi? Să te joci. Mă, dar ce merge? Nu merge în lag. Cine joacă PUBG sunt de mesaj pe Instagram, ori pe Messenger, pe Free Fire. Da. Pe Instagram Cosmin, bară jos Cosminel, bară jos XXX și pe Facebook Cosmin Agâț. Mergem acolo, care joacă PUBG. Să Free Fire. Și Free Fire, ai el cu Free Fire. Cine mai bun? 60. Nu contează. Eu am 30 pe Free Fire. Nu. Am zis am mai skin. Cosmin, nu contează euro. Pe jocul ăsta depinde cât de bun îi este. Nu depinde de euro. Luați voi skin pe mașină pe PUBG. Când intre mașină pe PUBG, intră să merg pe jos, a fost să dau remne în fund. Cu shotgun la viteză să citesc puntea. Dar shotgun, Bă, Cosmin, dacă vezi, noi doi putem să facem și videoclip de PUBG. Da, chiar că. Chiar asta arată am putea. Da! După videoclipul ăsta de pus, să punem. Să ne aude de soamele. Nu, dar nu dar soamele care. Asta nu aude. Druzba, asta care nu. E, poate așa trăgea și Gabi și-a venit în cap. dormeu. Atunci nu era pe aici, dar... Dă-te acum. Joacă el. Du-te acolo cum mai faci întregare în Ferrari. Vezi și druzbă ne-am comparat, eu. Vedeți și o să facem mâine un videoclip foarte fain. O să fie Vreau să facem o casuță cu chirpici sau văruin, cu uși. gard cu pământ, o să vedeți. Ne punem roșii, castraveți, O să vedeți, o să fie mai fain ca asta. fasoli, păpușoi, noi acolo cam nimeni încă porci păpușoi. Avea să vă vizita tot. O să arătăm drumul, Cosmin, cum mergem pe acolo. Este un drum la vreo 2-3 km, trebuie să mergem așa, pe niște coaste. Du-te de lucru. Hai! Păi, hai să spunem de unde suntem noi. Noi suntem din județul Bacău, din Berzun. Mai sigur satul Morieni, așa se zice aici la noi. Fă poză la solarul lui Liviu, că poate nu dă seama pe unde se lăsă de pe solar. Da, nu se vede. Vine cineva ne începe la treabă. Chiar, nu plătim, dar nici vă dă de muncă. Dar să știți că și treaba aici. Cine, tu? Da, sigur vin. Așa, am și destul. Vezi mâinile mele cum sunt? Dacă vreau la telefon, o să ieși, tată. Ai făcut toateveau? Cosmin, hai ia TV-ul așa de o lună, două. Hai ia TV-ul. La cealaltă? Da. Am bag gura lui pe la urmă, tăte. Măsoară. Și acum vedeți drujbă. Nici nu știu ce. Și duci, faină. Drujbă faină. 2021. 2021 măsoară Harag, unde-i... Mai zi. Uai, unde-i semnul? Semnul e pe, nu știu. Aici, nu? Da, aici. Aici, uite, aici. Aici. Nu ca așa, dar nu știu de ea, dacă nu mi grăbește nimeni. Hai că vă ajut și eu. Hai să-i beschi, făcute noi, numai ca că pe ce ne prinde beschi. Chiar am să duc beschi mori. Cea mori, când tragi ea beschi, că ai.
Acea care am făcut-o noi. Iartă-lea că... Ca e asta mică? Asta sărut. Nu sărut, vrem să facem mai scurte că sunt doia. Au făcut-o ăsta 2 metri. Trebuie să facem un mânie. Dar tot eu, că tu ești mai sărac. Da, cine Mai te da așa. pânza, prostule? Cine? Da, cine are scură? Da, asta la mine ai făcut aia în polizor, că eu nu, că nu. E cu bormașina alea acum face, măi, cu chestii, cu suduri, cu... Da. Am încercat să sughez, dar trece sudura. Păi, oțel. O, că ne dai cu burghiu, de-aia trece burghiu. E oțel, prostule. Cum Și da, dar și asta, sudura, știi ce te petrece? oțel bun. Da, sudura la viteză lotochită, poți schimba moțul. Nu, ce scos Cătălina ăla? Nu știu. Au! Bă, Căzin, vezi cum stăteam? Aici am o căprioară. Bă! E să vin pe cine ești. Trebuie să-l crăpem. Da, ai măsuat? Da, pe mine acum. Nu mă am măsurat. Uai, zice că pare! Pune-le acolo. Pune-le acolo. Dar oricum, Ei, te pune la asta. ori îl crăpăm. Da, oricum acolo vine, trebuie mai mici, uite. Ăia de luță. De ocu. Acolo sus. Trebuie. Aia nu te mai obă scos, hai la asta. Trage dacă în față. Băi, bun, bun, fixă, fixă. Stai face. Aici e o întâmplare, aici avem cu... Bă, ce? Băi, o lea rău. Dacă o ia rău, Andrei. Nu, nu te bine. Nu e. Stai bloc? Am făcut și noi și niște pieni din hier. Nu stricai hierul de acasă, că Ferbetul. o luăm și bischinare. Vesti cap. Așa este capul, nu-i voie, ca cea mai scump la depozit. Așa mă să crapă lemnul. Scânduri. Vazicul. Bazic, scânduri, noi facem aici așa. Eee, dar du-te încolo, de acolo e locul tău? de luță, mai. Nu, că crapă. Da? Asta e ideea. Dar crapă rău. Ce secure? Ce secure are și asta? N-am avut eu muchii. Făceam eu o muchii, doar tot eu am sudat-o, da? Eu tot ce sava cea de tot. Pune mă la să repare. Una bun. Nu te spați dau eu pană. Mai sari cu o pană în cap. Nu nimic, doar la aici mai puturos să aibă. Care filmează? A făcut mai cu tine pe Ai aici. certați-o tu în gură eu. Da, m-am încetat destul. Nu, că nu vă certați. Păi nu, voi sunteți doi frați exemplari, nu? Da. Dumnezeu, numai așa vă aud. Hai că da. Voi băieți pocăiți? Nu, jură băieți. Dă-te-le Tu, cine spune? Bă, cine spune? Ușă de biserică cu clanță. Hai s-au stricat pielea clanță. Pielea clanță. Noi nu avem nici susă. A că susa asta. Dar peretele de față. Că așa de săraci suntem. Hai că așa, ca săraci, dacă nu avem bani. Bă, dar nu te tot mai știi. Hai să are chef de joacă, dar ai făcut un frieze. M-am pus eu să vin acum. Tu un tricou. Tu cu maetă? Ai stat cu căsoa în cap. Dacă crezi că eu plec de acasă, tot. Cât e ceasul? Nu știu. Eu nu plec eu ca ultimul rămoliț. Uai, dar nu te mai atât învârti. Dar te-am pus să stai pe el? Am luat cu ei, am mers. Da. La prima oră am luat cu ei. Da, noi la... 7. Noi la... 6 eram la cu ei. Noi eram la magazele. Da, a fost deschis. Da. Adică asta a fost 2 ore pe acolo, am înghezat de frig, da.
Merge, da, din jurul de noi, pentru că sus și nu facem noi, nu? Da. Numai aici care filmează nu a fost. Da, băi, au așa, eu tot mi-am... M-am sculat, m-am îmbrăcat și am plecat cu somn. Super, s-a luat pe somn. Da, eu doar eram mort. Porc. Parcă am băut o lună. Oameni, te-ai văzut? Zic eu. Zici ce-am băut? Știu, a spus Fatiu. Chiar nu știu ce. Nu. Bă, te rămâi de cap. Nu, deja ai spus. Ei, da, dacă nu se cureau vrut să tai mâna. Bă, bate soaie ăsta. Și acuie. Ui, de fapt, scara. Doar nu cred că se învață. Da, mă, și frumoase aici, și la noi. Dar ce lemn e frumoasă și... Mama, mă. Uite eu că fugi scara asta la vale. Wow! Da. Hai că vin eu să te asu. Da, noi ce facem? Ascară. Eu nu știu ce alea. O sin.